Am zis că la alegerile din primul tur, alegerile prezidențiale din primul tur de duminica trecută, s-a întâmplat un fenomen despre care am zis că e bine să discutăm, o mobilizare fără precedent a diasporei pentru acest tur de scrutin. Scorul pe care l-am văzut afișat de Comisia Electorală Centrală în legătură cu acest scrutin este interesant. 69,6% pentru Maia Sandu și 3,7% pentru Igor Dodon în diasporă în primul tur al alegerilor prezidențiale. Am zis că e interesant să vedem care a fost generatorul ce a făcut pe oameni să iasă într-un număr atât de mare la vot, pe timp de pandemie, afară ploua, era frig, au stat câte 7 ore unii la coadă ca să poată vota în ziua de duminică. Vrem să întrebăm ce s-a întâmplat, ce i-a mobilizat și de aceea am zis că în această oră de emisiune o să le oferim această platformă ca să ne povestească ei ce au simțit, dar și ce au simțit după turul întâi al alegerilor prezidențiale, atunci când Igor Dodon i-a numit electorat paralel. Și vrem să mai înțelegem multe alte lucruri despre felul în care sunt percepuți cei din afară. Sunt percepuți în mare parte aici în Republica Moldova doar ca cei care trimit bani în această țară, iar atunci când e vorba și de dreptul lor de a vota, cineva pune cumva la îndoială acest fapt. Și mă uitam, chiar azi găsisem o informație tare interesantă, o postare a unei doamne, Tatiana Kolesnik, care zice: "Как можно разрешать голосовать людям, которые не хотят тут жить?" Da, prin Skype, în legătură directă cu noi, îl avem pe Grigore Tinică. Este vorba de un chirurg foarte cunoscut în întreaga Europa. Este chirurg cardiovascular la Institutul de Boli Cardiovasculare din Iași. Este basarabean, membru de onoare al Academiei de Științe a Moldovei. Este, ziceam, unul din cei mai buni chirurgi cardiovasculari din Europa, efectuând peste 7500 de intervenții chirurgicale cardiovasculare. Domnule Tinică, bună seara! Sunteți cu noi? Bună seara! Bine v-am găsit! Da, am auzit că ați fost la Chișinău. Îmi pare foarte rău că nu am reușit să vă invităm în studio ca să stăm așa mai pentelete aici. Spuneți-ne, legat de acest vot, dumneavoastră unde ați votat? Eu am votat la Iași, la Consulatul Moldovei din Iași. A fost o secție de votare. Era o coadă cam de 400-500 de metri. Mulți tineri, foarte mulți tineri erau acolo. Și am stat și eu la coadă, mai ploua, dar am văzut entuziasm în ochii și în expresia tinerilor și aceasta m-a făcut să stau cu stoicism alături de ei. Da, spuneți-ne, dumneavoastră, de câți ani sunteți plecat din Republica Moldova? Mă rog, cu munca sau cum sunteți plecat? Explicați-ne ca să înțelegem. Am plecat în 1990 pentru un schimb de experiență la București. Ulterior m-am întors, am lucrat în Spitalul Republican până în 1991 și am plecat la o bursă, ca bursier, la un doctorat, ca și bursier al statului român. Mi-am susținut teza de doctorat la Universitatea Carol Davila din București. Am fost angajat la Spitalul Fundeni, se numea atunci ulterior Institutul de Boli Cardiovasculare profesor dr. C.C. Iliescu și ulterior am susținut un concurs la Institutul de Boli Cardiovasculare de la Iași, calitate de șef de secție, și am luat acest concurs. Da, vreau să vorbim un pic cu dumneavoastră, de data asta nu ca chirurg, vrem să discutăm ca om care ați plecat din Basarabia în România și iată, spuneați dumneavoastră că oamenii de acolo s-au mobilizat. Cetățenii noștri de acolo de unde sunteți dumneavoastră s-au mobilizat și au ieșit masiv la vot. Pe de altă parte, noi am văzut aici în Republica Moldova oameni care aveau practic mai puțin de 1 kilometru până la secția de votare
și care au preferat să rămână acasă. Dumneavoastră, cum vă explicați această situație? Când oameni din afară merg, fac 200, 500 de kilometri unii ca să poată vota și iată avem această situație aici în Republica Moldova când oamenii nu se dau duși la vot. Știți, spunea marele poet, Большое видится на расстоянии. Și de departe se văd toate realizările și nerealizările guvernanților de la Chișinău. Și noi am observat că de data aceasta, în cursa electorală, au venit mai mulți candidați, majoritate de mare calitate, dar au venit și candidați care încă o dată vor să ia de la poporul Moldovei votul fără să-i ofere nimic. Și oarecum nu place acest lucru diasporei. Luați unul din candidați care cel puțin de 4 ori noi îl vedem trădător. În primul rând l-a trădat pe Vladimir Vorori. Ulterior l-a trădat pe Vlad Plahotniuc. Ulterior a trădat-o pe Maia Sandu. Iar în general a trădat poporul Moldovei, ducându-l spre o vasalitate inadmisibilă față de Federația Rusă. Cu aceste apucături, nu cred că ar fi fost bine ca acest candidat să se fie înscris în cursa electorală. Această stare de fapt a creat și oarecum sentimentul de frustrare pentru cei care înțeleg ce se întâmplă în Republica Moldova. Și au ieșit la vot. De asemenea, oamenii plecați au plecat în alte țări nu pentru că au vrut ei tare mult să plece încolo, au plecat pentru că au vrut să aibă un trai mai bun. Pentru că în Republica Moldova nu li s-a oferit această posibilitate. Și eu de mai multe ori am vrut să mă întorc înapoi și la sfârșitul doctoratului și ulterior am vrut să mă întorc să îmi practic meseria în Republica Moldova, dar condițiile nu au fost create. A fost o perioadă când Andrei Usatăi, în calitate de ministru, a declanșat un proces de restructurare și de reconstrucție a sistemului medical din Moldova, dar noi am văzut tot ce i s-a întâmplat și atunci am înțeles că nu este încă momentul să ne întoarcem, dar este momentul acum să schimbăm ceva. Și lumea a ieșit la vot. Lumea a ieșit masiv și încă va ieși, pentru că eu chiar acum pot să vă spun minim 5 persoane care au zis în turul întâi nu ies la vot pentru că nimic nu se hotărăște, totul se va hotărî în turul 2 și probabil în turul 2 vor fi mai mulți votanți la urnele de votare. Cu siguranță secțiile de votare sunt desproporționate față de numărul de cetățeni plecați. Sunt mai mult de 1 milion sau aproape 1,5 milion de locuitori ai Republicii Moldova care au plecat din țară și pentru ei s-au făcut numai câteva secții de votare. Sunt țări unde oamenii trebuie să parcurgă 400-500 de kilometri sau chiar 1000 de kilometri ca să voteze. Și să știți că au făcut-o. Da, vorbeați și dumneavoastră un pic mai devreme despre faptul că vă așteptați ca în turul 2 numărul celor din diaspora care vor ieși la urnele de vot va fi mult mai mare. Noi am văzut ce s-a întâmplat acum, pe data de 1 noiembrie, când au ieșit mai puțini oameni decât credeți dumneavoastră că o să iasă în turul 2. Și oamenii au stat câte 7, în unele țări, în Germania, de exemplu, au stat câte 7 ore în stradă ca să poată vota. Acum, ce credeți că o să se întâmple? Oamenii ăștia cum o să poată să voteze în turul 2? Sperăm ca și guvernanții sau cei care organizează votul să facă acest lucru mai cursiv, în primul rând. În al doilea rând, îi chem pe toți la răbdare și calm și să vină mai de dimineață la vot și să poată să-și exercite acest drept constituțional, pentru că oriunde ne aflăm, gândul nostru este acasă. Știți cum scrie într-o carte sfântă
evreiască, oriunde te vei afla să dai o veste acasă. Și oriunde te vei afla să porți cheia cu tine de la casa ta, care casa ta este acolo unde te-ai născut. Iar noi ne-am născut în Moldova și casa noastră este acolo. Pe de altă parte, dumneavoastră spuneți că da, e casa dumneavoastră aici pentru că v-ați născut aici. Dar iată că Igor Dodon spune că preferințele diasporei sunt în disonanță cu cele ale majorității populației care locuiește astăzi în Republica Moldova. Și am văzut reacțiile care vin la astfel de semnale. Dumneavoastră, cum percepeți această declarație? Eu percep o declarație a unui om disperat care vede că îi se apropie funia la par. Știți cum? Pot să-l compar cu acțiunea lui Hitler atunci când Jukov era la porțile Berlinului. Știți, un om disperat care încearcă să împroaște în toți cei din jur. Dacă dânsul crede că cei din diasporă nu înțeleg nimic, de ce nu a mers în diasporă să-i convingă să înțeleagă? De ce nu a fost primit nici într-o cancelare europeană sau nord-americană sau oricare alta din lumea asta? Sau la vecini? Sau la vecini, da, la vecinii apropiați, la Kiev și la București. De ce lumea îl ignoră? Lumea politică, lumea bună, lumea democratică vorbesc. De ce populația din Republica Moldova trăiește atât de greu? Dacă el e omul care a dus fericirea acolo, de ce oamenii sunt nefericiți și pleacă? Dacă consideră că cei din diasporă sunt pe o cale paralelă cu el, într-adevăr suntem paraleli cu ei. Liniile noastre nu se vor intersecta pentru că el duce Moldova nicăieri, iar nicăieri înseamnă niciunde. Duce lumea, cum spune limba moldovenească rusă, în tupic. Și probabil înțelege acest lucru și la recenta întâlnire a camarazilor lui pe malul Nistrului, le-a și spus că el se va descurca, dar ei, ceilalți 20 de președinți de raioane și împreună cu doamna Vlas, oare cum se vor descurca? Să se apuce și să bată cu pumnul în piept sau în masă și să iasă la vot, să scoată și morții din mormânt la vot. Sigur, în disperarea lui poate să spună orice. Pur și simplu este o persoană care merită să fie ignorată și sper că cetățenii Republicii Moldova îl vor taxa de această dată. Da. Pentru că să fie o lecuță doctor, să fie o lecuță conducător, să fie o lecuță meșter, să fie o lecuță cultivator de, eu știu, legume, noi am văzut. Noi avem nevoie de un președinte, nu o lecuță de fiecare. Da. Și nimic. Vreau să vă întreb, sunt 30 de ani totuși de când dumneavoastră ați plecat din Republica Moldova de facto cu serviciu, cu traiul. Spuneți-ne, ce vă mai leagă acum de Republica Moldova? Mă leagă foarte multe. Eu vin acasă probabil minimum de 20 de ori pe an. Sau dacă nu mai mult, de când a început pandemia, cred că am fost de vreo 12-13 ori și cu diferite misiuni de cercetare științifică și medicală, profesională. Mă întâlnesc cu colegii mei de la facultate. Toată familia mea este aici, numai eu singur sunt plecat și frații și surorile mele și verii, toată lumea este aici, deci noi n-am rupt legătura și să nu creadă că cei care au plecat nu vin acasă. Și la Paști și la Crăciun vine lumea și în concediu acasă, vine lumea să-și vadă copiii noi născuți ai rudelor și ai prietenilor, vine lumea să-și înmormânteze morții. Da. Avem o foarte bună legătură cu Republica Moldova, cunoaștem foarte bine realitățile, ne deosebim un pic de ceilalți, de unii, nu de toți, ne deosebim un pic prin faptul că suntem mai informați. Vreau să vă spun că a ținut o parte și ține o parte din populația Republicii Moldova într-o dezinformare totală.
Vorbesc de partea de sud a Republicii Moldova, partea de est a Republicii Moldova, care este ținută într-un prizonierat informatic de neacceptat în această perioadă a secolului 21. Da, ultima întrebare, domnule Tinică. Spuneți-ne ce ar trebui să se întâmple în Republica Moldova pentru ca dumneavoastră să vreți să reveniți aici acasă? În primul rând, în Republica Moldova trebuie să se schimbe guvernarea. Să se alinieze spre vest. Acolo este locul Republicii Moldova. 2. Trebuie să ajungem la o unitate națională, să împăcăm poporul nostru. Indiferent de ce naționalitate sunt oamenii, nu trebuie să-i zgândărem nici pe unii, nici pe alții. Că sunt români moldoveni, că sunt găgăuzi moldoveni, că sunt ucraineni sau ruși sau evrei sau bulgari, toți trebuie să trăiască în comuniune. Trebuie să avem o justiție corectă și independentă. Se lăuda că dânsul nu are niciun dosar penal. Păi nu are niciun dosar penal pentru că controlează justiția. Dar dacă justiția va deveni independentă, s-ar putea să aibă. Și eu nu-i doresc acest lucru, dar e bine să avem o justiție independentă și corectă. Și atunci vor veni și investițiile în Republica Moldova, vor veni și investitorii, vor reveni și cetățenii acasă, pentru că nimeni, v-am spus încă la început, nu a plecat așa de bunăvoie și pentru că n-avea ce face în Republica Moldova. Domnule Tinică, vă mulțumim tare mult pentru această intervenție. O seară frumoasă vă doresc. Mulțumesc și dumneavoastră și vă doresc succes. Mulțumim. Noi